Bună dimineața! Astăzi am să vă arăt ceva ce fac eu de obicei dimineața, când mă trezesc foarte devreme. Pentru unii e mai așa, da? Ce fac? Urmăresc toate coloniile să văd ce se întâmplă, care iese primul la zbor. Deocamdată, omul stupul acesta este foarte activ, da? Ăsta nu este activ. Ia să mai vedem, mai găsim. Aici nu. Aici nu. Nici aici. Nici aici. Nici aici. Opa! Mai avem unul activ. Iată aici. Este al doilea care este activ. Ei încep activitatea mai devreme ca ceilalți. Deci, ce putem înțelege? Iată și aici slab, aici deloc, nici aici, a început și aici. Și iată și aici, opa, și aici avem activitate la stupul acesta. Trebuie să gestionăm acest lucru când iese ele la zbor, ca să vedem un lucru foarte esențial în momentul în care vom face regină. Știu că aceste colonii ies mai repede la lucru și o să vă arăt unde sunt ele. Deci ele s-au dus direct la suprafața de lucru, adică aici la apă, ele care apă. Ele sunt aici, iată-le pe albinuțe. Au început lucruri mai devreme. Acum, probabil mulți o să spuneți că da, dar ei au mai mult puiet. Nu e vorba de niciun puiet, ci pur și simplu sunt mai harnice. Mult mai harnice ca aceștia. Deci aceștia încă lenevesc, încă dorm. Putem spune că sunt un pic mai puturoase aceste albinuțe. Ce facem noi cu chestia asta? Facem selecția. Iată și aici a început. Și acesta, să știți că e numai pe două rame. Deci așa, au început ele activitatea. Iată, nu e un caz, să zici, singular, ci acum au început să lucreze mai bine. Bun, până data viitoare, numai bine. Am vrut să vă arăt începutul selecției pe care o fac eu de obicei din acest moment. Deci, acesta este hărnicia. Bine, numai bine.